Mere goie peste fapte. Pac, pac. Recuperează Adidas. Mor, frate, vede. Este inuman copilul ăsta, jur. Una Adidas acolo, unul mai sus. Hainele aruncate pe jos. Uite acolo, cam așa. Uite unde nu stă ăla, bă. Până unde l-a aruncat. Hai, ce facem? Ce faci că e goie? Uite, s-ar prinde. Poveste noastre cu patru, poveste la noche, dacă nu se copacul îl pune sus, de tot aici. Mă, de afară, de tot de afară, băi, hai să te rog. Uite, mă aruncă și pe celălalt. Uite, ăsta e copacul ăla pe acolo. Deci... Uite ce-a avut la el, mă, mor de râs, frate. Mamă, să găsească tricou. Inumană faza asta. Cum se arunce din asta? Unul copac. Acolo, acolo. Uite la copac. Ăla Dio, frate. Vai, deci ăla. Ăla Dio, Din bă. copacul ăsta, frate. Uite. Cam pe acolo s-o oprești. Uite ce-o fumate, pe care bată acolo. O, aici cum să vomiți acolo. Unde-i celălalt? Uite. Nu mai știu. Uite aici sunt la băiat. Pantaloni? Vezi că vine asta, vine asta. Vine așa. Nu, nu. Uite pe 200, că unul mai ai. Și păi la aceea din copac dacă vei. Bă, inumană fază. Uite, ce are. Avea înainte, bă, avea. Pune. Dar nu acolo, nu la noi, nu la noi. Nu la noi. Bă, nu la noi. Nu lăsa acolo la noi, nu știu. La el, la el. Nu, mă, nici la el. Atunci acolo, Dar pune-l undeva. uite acolo, ce spun? Nu cred. Dar nu mi-a prins, orice atât. Ascunde-mi. Mai dai o Inuma, frate.